Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de brioșe cu iaurt și pătrunjel. Pentru această rețetă ne trebuie 240 de grame de făină, 2 ouă, 500 de grame de iaurt, 150 de grame de brânză dulce de vaci, o legătură cu pătrunjel, un praf de copt și o linguriță cu sare. Într-un bol punem ouăle și lingurița cu sare și le batem cu ajutorul unui mixer. După ce ouăle și-au schimbat culoarea, adăugăm iaurtul și mixăm. Apoi punem brânza și mixăm în continuare, cam un minut. În făină adăugăm praful de copt și amestecăm. Punem pătrunjelul în compoziție, amestecăm puțin și apoi punem făina treptat. Amestecăm. Am amestecat bine ingredientele, cam așa trebuie să arate compoziția. Este o compoziție moale. Acum o vom pune în formele de brioșe. Umplem formele de brioșe cam pe 3 sferturi. Pun formele de brioșe pe tava de la cuptor și băgăm tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 45 de minute brioșele s-au copt, așa că le vom scoate de la cuptor. Le mai lăsăm puțin să se răcorească, apoi le putem servi. Mă bucur că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!